Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face pilaf țărănesc cu pui și cartofi la cuptor. Pentru rețeta de azi avem nevoie de 1 kg de pulpe de pui, 300 de grame de orez spălat, 500 de grame de cartofi tăiați în rondele, 2 cepe tocate fin, o ceapă întreagă, un morcov întreg, un ardei capia roșu tocat în cuburi, trei linguri cu bulion, o linguriță cu pătrunjel uscat, 50 de ml de ulei, piper și sare. Punem pulpele la fier. Adăugăm apă cât să le acopere, cam cu un deget. Punem ceapa întreagă și morcovul și le lăsăm să fiarbă cam 30 de minute din momentul în care dă primul clocot. Între timp ne ocupăm de călirea legumelor. Punem uleiul la încins. Când s-a încins, adăugăm ceapa. Ardeiul. Peste adăugăm o linguriță cu sare. Le lăsăm să se înmoaie, amestecând din când în când. Legumele s-au înmuiat, acum punem bulionul. Punem și piper proaspăt măcinat. Amestecăm și lăsăm un minut. Apoi punem orezul, pătrunjelul uscat, amestecăm și lăsăm 2 minute amestecând periodic. După cele 2 minute luăm compoziția de pe foc și o lăsăm să se răcurească puțin. Revenim la fierberea pulpelor. Când spuma a început să apară, o îndepărtăm. Repetăm procedeul până ce spuma nu mai apare. Le mai lăsăm să fiarbă la foc mic. După 30 de minute oprim focul și scoatem pulpele și legumele. Zeama o oprim pentru a prepara pilaful. Punem compoziția de orez într-o tavă. Nivelăm bine. Peste orez așezăm cartofii. Peste cartofi punem puțin piper. Puțină sare. Apoi așezăm pulpele.
Condimentăm și pulpele deasupra cu sare și piper. Apoi turnăm din supa de pui. Turnăm pe la colțuri pentru a nu lua condimentele de pe cartofi. Punem supă cât să ajungă cam la jumătatea pulpelor. Băgăm tava la cuptorul preîncălzit la 190 de grade. După 50 de minute pilaful este gata, așa că îl vom scoate de la cuptor. Îl lăsăm la răcori puțin, apoi îl putem servi. A fost o adevărată plăcere să vă am alături în această călătorie culinară. Dacă ați apreciat rețetele și vă doriți mai multe, vă îndemn să vă abonați la canalul meu. Este important să știți că abonarea este gratuită și că fiecare interacțiune din partea voastră mă motivează să continui. Aștept cu nerăbdare să vă prezint mai multe rețete delicioase și sfaturi utile. Până data viitoare, vă doresc o zi plină de gusturi noi și satisfacții culinare.